memory along the centuries for the students that will come. Thank you very much. Să se bucure de tot ce e mai bun acolo unde este. Vă mulțumesc. Distinția domnului, îi vom oferi domnului William Medgood distinția de membru de onoare al Senatului Universității noastre și prin amabilitatea dumnealui și în prezența dumneavoastră vom marca și cel de-al doilea eveniment de suflet al Universității noastre, respectiv astăzi unul din anfiteatrele Universității din Pitești va primi numele colegului nostru Constantin Paleca. Senatul Universității din Pitești vă oferă titlul de membru de onoare al Senatului Universității din Pitești pentru susținerea învățământului superior din România în domeniul energiei nucleare. Vivat Crescat Florea! Really an honor. I appreciate this very much, Madam President. I appreciate you and your colleagues and the Rector making this decision. This is an honor that I will treasure, and I look forward to working with you to support education at the university and in Romania in general. So thank you very much for this. The world is at the verge of what promises to be the biggest transition in infrastructure we have ever experienced. If the world really does try to address the threats of climate change, the work to make that happen really should have already started, but really will start in earnest over the next few. The world won't look much like it does today 30 years from now. 30 years ago, it looked a lot like this. 30 years from now, it will be very different. And the students here are going to be the people that will make that difference happen. You're going to be the ones to make this happen. You're going to be the ones that carry out the energy transition. Success will depend on you more than on us. That said, you start with a strong base. And in Romania, you were very fortunate to have someone like Mr. Valenca. He was a tough guy. I think that's probably an understatement. He was determined, he was creative, but most important thing about him, and we interacted with him quite a bit when we joined, when NEA and Romania came together and Romania became a member of the agency. But one thing that I think really distinguishes him more than anything else, besides his patriotism, he's proud to be a Romanian. But one of the things that you really have to recognize about him is that he was a difference maker. You know, when he was one of those people, and they are a precious few. You know, there's many leaders, there's many great scientists, but there are a few difference makers. The person who walks into the room and things start to happen. He was one of those people. DG Magwood has already spoken about our relationship with him and his interest in just making sure that a relationship was really the basis of all of the great things that have come out of the time we have been spending in Romania over the past few years. And I think that just one thing I want to highlight the importance of that DG Magwood said is that the students who are in the room, and I'm so glad to see so many female students in the room, that you all have a tremendous opportunity, and in a country where I personally know, because I've worked on it for many years, that nuclear power is not only going to benefit your generation and generations to come, your country, your region, and the continent need you, and the impact that you make here will have global effects. Este o inițiativă care, într-un fel sau altul, domnule rector m-a luat pe nepregătite și o inițiativă la care, credeți-mă, nu m-aș fi așteptat. Probabil necunoscând toate lucrurile acestea care țin
de camera dumneavoastră, de interiorul dumneavoastră, nu mă așteptam ca gestul acesta să fie atât de repede fructificat. Eu nu o să spun de Șerban Valeca decât un singur lucru. A fost un om deosebit, a fost un om excepțional. Într-un fel sau altul suntem aici cu distinși reprezentanți ai energiei atomice și să știți că CV-ul domnului Valeca l-a impresionat în așa măsură pe fiul meu, încât a absolvit măgurele fizică nucleară. Îmi spunea, zice, vreau să fiu și eu, și am drumat pe undeva pașii, ajutându-l în lucrarea de dizertație pe care a susținut-o la Universitatea din Măgurele. Eu zic că în momente de tipul acesta vin să arate dragostea pe care a avut-o domnul Valeca pentru mediul universitar, pentru tot ce a însemnat mediul academic. Cred că trebuie în fiecare an să căutăm o posibilitate și să ne aducem aminte, să nu rămânem doar cu acest gest excepțional și trecător și să avem obligația ca toți oamenii care au pus o piatră de temelie la ceea ce a însemnat Universitatea din Pitești să fie tot timpul în inimile noastre. Dumnezeu să-l ierte, felicitări pentru organizare, să fim sănătoși, să ne întâlnim tot timpul, la momente plăcute sau neplăcute, dacă arată că suntem o cetate vie, că trăim aceste evenimente și că putem merge mai departe.